place! Puiul meu! Fiu! Fiu! E în siguranță, înapoi de unde am început. Repede! Aici suntem vulnerabili! Ce e de regulă cu tine? Le-ai zvârlit peste tot ca pe un sac de cartofi. Nu știi nimic despre grija de părinte? Ce vrei să fac acum? Puiul trebuie să știe că vrem să-l ajutăm, nu să-l rănim. Are nevoie de siguranță. Vrea Nu-mi spune! îmbrățișării. Peste cadavrul meu! Clar? Gata, e bine așa, e bine? Putem pleca? Nu sunt prea fericit acum. Să ducem oul la cui noi vrem. Spinii lovesc, mulle cât greșesc. Iar puiul are o zgârietură pe coaja oului și coaja oului vrea un sărut. Și acum eu tremur de la suflul de gheață și-mi dau seama că vrei să mă lovești. Oul este înghețat, n-are cine să-l clocească, iar tu ai fundul potrivit. După ce am fost scuipat de monstru, o baie de făcut și pe puiul să liniștim cu un joc micuț. Să ai grijă de micuț, e distractiv, nu crezi? Credeai că mi-ai luptat cu monstru, dar acum bei ceaiul, vezi? Ne apropiem de destinația finală. Ai fost părlită, arsă chiar și în coate. Și acum știi că am meritat, că la final ai învățat. Un pic de dragoste le faci pe toate. Oh, da! Un pic de dragoste le faci pe toate. În sfârșit, am terminat! Știu ce vrei să faci. Ei, nu o să-ți meargă. Nu o să mă înmoaie pe mine un ou drăgălaș. Înțelegi? Imediat ce va vedea hoinarul că planul lui plin de dragoste a eșuat, o să mă pot reapuca de ceea ce știu mai bine.